În videoclipul de astăzi o să îți arăt o metodă mai ușoară prin care poți să obții UTR number în Anglia, Marea Britanie, UK. O să îți arăt pas cu pas cum se completează acest formular și cum trebuie să procedezi corect astfel încât să poți să depășești anumite erori incredibile pe care le întâmpinăm folosind acest formular și despre care sistemul HMRC nu ne informează. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Pentru cei care nu mă cunoașteți, numele meu este Cosmin și desfășor un proiect împotriva corupției din Anglia, Marea Britanie, UK, prin care ofer ajutor gratuit tuturor românilor care își doresc să învețe sistemul din această țară. În videoclipul de anul trecut, pe care îl vedeți aici pe ecran, puteți să-l căutați și pe YouTube, v-am arătat cum puteți să obțineți UTR number folosind metoda online. De atunci și până astăzi am primit multe mesaje pe pagina de Facebook și am înțeles că metoda respectivă nu mai funcționează în toate cazurile, deoarece sunt solicitate anumite informații, payslip-uri, permis de conducere și așa mai departe. Așa că m-am hotărât să creez acest videoclip în care să vă prezint o nouă metodă prin care puteți să obțineți UTR number în această țară. Dacă tastați pe Google cuvintele cum aplici pentru UTR number Cosmin, o să găsiți articolul meu de pe site-ul meu, da, cosminugain.com, cu titlul Cum aplici pentru UTR number în UK, ce este și alte informații utile. Dând click aici, se deschide această pagină și chiar aici, în primă fază, găsiți cuprinsul acestui articol. Ce este mai exact un UTR number, ce ai nevoie ca să aplici, cum aplici prin 3 metode și cât durează până ajungi acasă, ce reprezintă codul de activare care sosește după ce aplici, pentru că dacă nu știi ce este acest cod de activare și cum se folosește corect, s-ar putea să nu mai ai niciodată acces la serviciile HMRC online. Ce trebuie să faci în fiecare an dacă îți deschizi un UTR number, cum îl recuperezi dacă îl pierzi, cum renunți la el pentru a evita amenziile dacă nu mai lucrezi ca self-employed sau poate că te-ai mutat în țară, da? Și alte informații utile. Hai să începem doar cu o definiție și apoi trecem la partea despre cum se aplică. UTR number este prescurtarea de la Unique Taxpayer Reference și reprezintă un cod unic de referință format din 10 cifre atribuit fiecărei persoane care se înregistrează ca self-employed în această țară. Odată ce aplici pentru el, îl vei avea pentru toată viața, la fel ca Nino. Să ai un UTR number în această țară este același lucru cu PFA-ul în România. Te rog să citești tu mai multe informații în acest articol și trecem direct la partea în care vă prezint cum se aplică prin această metodă prin poștă și cum se depășesc erorile neașteptate din acest sistem. La secțiunea despre cum aplici pentru UTR number există metoda 3. Un formular pe care îl poți printa acasă, îl completezi și îl trimiți la HMRC. Și pentru a accesa direct formularul, dăm click aici. Și intenționat o să las pagina deschisă pentru că vreau să fiți conștient că în momentul în care doriți să accesați acest sistem, durează aproximativ 30-40 de secunde. Chiar de aici ne putem da seama că este ceva în neregulă cu acest sistem pentru a aplica și pentru a obține UTR number, pentru că în general paginile de pe site-ul gov.uk se încarcă destul de rapid, dar această pagină mereu se încarcă greu. Durează 20, 30, 40 de secunde. Bun, s-a încărcat pagina după cum puteți vedea. Vă recomand să citiți voi aceste informații, le traduceți ca să nu mai pierdem prea mult timp cu acest videoclip. În partea de jos dăm click pe butonul Next. Din nou, vă rog să traduceți și dacă aveți orice întrebări aveți referitoare la acest videoclip, vă rog să veniți cu ele pe grupul meu pe care l-am creat pe Facebook, special pentru discuții despre acest sistem. Veniți cu o imagine să vedem despre ce e vorba, puneți întrebări și vom încerca să vă răspundem. Suntem o echipă de aproximativ 6.000 de români și împreună formăm cea mai tare comunitate de români din diaspora. Dăm click pe butonul Next. Încă de pe această pagină
trebuie să aveți foarte, foarte mare atenție cum bifați și unde puneți cursorul. Am încercat să aplic cu un prieten într-o seară, am bifat pur și simplu întrebările, am mers până la finalul aplicației și de 5-6 ori ne-a apărut o eroare. Este vorba despre această eroare care spune că sistemul nu este disponibil în acest moment și că ne cerem scuze pentru această inconveniență. Sistemul este de fapt disponibil în acest moment, doar că prezintă anumite erori neașteptate despre care nu ne informează nimeni. Haideți să mergem înapoi, vă explic pas cu pas cum se completează acest formular, astfel încât să evitați să primiți această eroare neașteptată la final. Despre tine. În această căsuță introduci National Insurance Number-ul tău, data nașterii, ziua, luna, anul, te întreabă dacă ești bărbat sau femeie, bifezi ce ți se aplică, title din nou, ce ți se aplică, mr, mrs și așa mai departe, first name sau names, dacă ai un prenume sau mai multe prenume, le introduci aici exact cum apar pe documentul de identitate pe care tu de obicei îl folosești prin sistem. Să presupunem că eu am două prenume, Cosmin, Cosminache, le adaug pe amândouă, da? Last name este numele de familie. Și aici apare o întrebare. Ai avut un alt nume de familie? Da sau nu? Adresa curentă și te întreabă dacă această adresă este în UK, da sau nu. Data la care te-ai mutat la această adresă, ziua, luna și anul. De asemenea, te întreabă dacă ai locuit la o altă adresă în ultimii 3 ani, da sau nu. Bifezi ce ți se aplică, introduci numărul tău de telefon mobil la care poți fi sunat pe timp de zi, te întreabă dacă ai o adresă de e-mail la care poți să fii contactat, da sau nu. Da, avem una. Te întreabă dacă ești rezident în UK, da sau nu. Și te întreabă dacă în trecut ai încercat să te înregistrezi pentru self-assessment. Răspuns cu da sau nu. Practic am terminat să completăm prima pagină și nimic nu pare a fi în neregulă. Dar de fapt tocmai am greșit completarea acestui formular și nimeni nu ne informează, iar acum dați-mi voie să vă prezint ceea ce am descoperit fără să vrem în momentul în care am încercat să aplicăm. Trebuie să aveți foarte mare grijă unde puneți cursorul. Din păcate nu se deschid anumite întrebări. De exemplu, la aceste două întrebări ar trebui să apară noi căsuțe unde să introducem detalii despre noi, dar acestea nu apar decât în momentul în care dăm click undeva în dreapta răspunsului. Fiți atenți, da sau nu, și dacă pun click aici în dreapta, dintr-o dată au apărut noi întrebări. Cum poți să te aștepți tu la așa ceva? Nu te aștepți. Tu vii și completezi formularul și te trezești la final că îți apare o eroare, bănuiești că sistemul nu este disponibil și practic o să renunți că vezi că de fiecare dată îți dă eroare, când de fapt este vorba despre altceva. Deci mare atenție, dacă la finalul completării acestui formular vă afișează o eroare, țineți cont că ceva s-a întâmplat greșit și nu ați dat click pentru a vă fi afișate mai multe întrebări. Deci la fel, adresa curentă, din nou dați click în dreapta și introduceți adresa. Linia 1, dau un exemplu, numărul de la casă 78, London Road, care este strada, și un postcode, London 1 ND. Data la care te-ai mutat la această adresă este ziua, luna și anul. Apoi te întreabă, ai mai locuit la o altă adresă în ultimii 3 ani? Să presupunem că ai mai locuit. Din nou, dacă apeși butonul Yes, nu se întâmplă nimic. Trebuie să dai click în dreapta, astfel încât să ți se deschidă noi întrebări. Și te întreabă, adresa anterioară este această adresă în UK la care ai locuit în ultimii 3 ani? Da sau nu? Și din nou, trebuie să apeși în dreapta, astfel încât să ți se deschidă noi chestii, noi căsuțe pentru a putea să răspunzi. Dacă adresa este în UK, din nou, introduci o adresă la care ai locuit în ultimii 3 ani. Numărul de telefon mobil aici este ok. La adresa de e-mail, din nou, eroare neașteptată, da? Dai click în dreapta
și introduci adresa ta de e-mail la care sistemul te poate contacta în legătură cu aplicația aceasta sau pe viitor. Ești un rezident în UK? Mare atenție, aici avem și ceva ghid referitor la această rezidență. Dând click aici ne trimite pe o altă pagină și citind informații pe această pagină, mai trebuie să dăm click încă o dată ca să ajungem la informațiile despre ce înseamnă să fii rezident în UK, ca să te poți analiza. Deci eu astfel reușesc să prezint toate aceste informații. Nu am nimic special, pur și simplu accesez site-ul Guvernului Britanic gov.uk și citesc. Dând click și aici, găsim o secțiune în care ne explică că suntem automat rezidenți dacă ni se aplică una dintre aceste variante și spune așa că ai petrecut 183 de zile sau mai mult în UK în anul financiar, in the tax year, adică anul financiar în care ne aflăm acum, de exemplu, anul financiar 2021-2022. Acest an financiar a început în data de 6 aprilie 2021 și se închide în data de 5 aprilie 2022. Deci se referă la această perioadă, dacă ai fost în UK pentru 183 de zile sau mai mult. Ești un rezident în UK, automat. Da? Și de asemenea, poate ți se aplică a doua variantă. Singura ta casă a fost în UK și aici îți descrie. Ar fi trebuit să fii un proprietar al acestei case, să o fi închiriat sau să fi locuit în ea pentru cel puțin 91 de zile în total. Și de asemenea îți spune că ar fi trebuit să petreci în casa respectivă cel puțin 30 de zile în anul financiar, după cum am explicat deja. Deci astfel afli dacă tu ești rezident și știi ce să bifezi la această întrebare, da sau nu. Dacă nu ești rezident, după cum vezi, dând click aici în dreapta, se deschide o nouă întrebare și te întreabă dacă ai venit în UK dintr-o țară care nu aparține Uniunii Europene în ultimele 12 luni. Răspunzi din nou cu da sau nu, se pare că nu se mai deschide nimic, dar cei mai mulți dintre noi suntem rezidenți și răspundem cu da la această întrebare. Și aici te întreabă dacă în trecut ai mai încercat să aplici pentru self-assessment. Din nou, dacă pui click pe bulină, nu ți se deschide întrebarea. Dacă pui click în dreapta, te întreabă despre UTR number în cazul în care te-ai mai înregistrat în trecut pentru self-assessment. Dacă te-ai mai înregistrat în trecut, nu aș vedea motivul pentru care ai vrea să te înregistrezi din nou. Există anumite probleme, poate dacă ți-a deschis cineva UTR number, dar aceste probleme recomand să le discutați prin telefon direct cu cei de la HMRC. După ce terminați de bifat și completat, mergem pe următoarea pagină, dăm click pe butonul Next. La această întrebare trebuie să răspundeți cu data la care ați început să lucrați ca self-employed. Deci se referă la trecut. When did you start working? Când ai început să lucrezi. Deci nu poate să fie, înțelegem că nu ar putea să fie decât o dată din trecut. Dacă ați început ieri, puneți data de ieri. Dacă ați început acum 2 săptămâni să lucrați ca și self-employed, puneți data de atunci. Următoarea întrebare, dacă businessul tău are un nume, da sau nu? Businessul tău are un nume când ești ca și self-employed și, în general, atenție, dați click în partea dreaptă ca să vă deschidă noua căsuță și business name, în general, se trece prenumele și numele. Cosmin Ugaen. Acesta este numele de business. O spun din proprie experiență că tot așa am fost și eu înregistrat atunci când am aplicat pentru UTR number. Aici te întreabă ce tip de muncă faci ca self-employed. Dacă, de exemplu, lucrezi în construcții, pui construction și poate ești tâmplar, carpenter. Poate lucrezi în construcții și ești laboring. Poate lucrezi în cleaning. Ce anume faci, introduci așa în câteva cuvinte în această căsuță. Aici te întreabă dacă ești un subcontractor prin schema numită CIS. Această schemă este pentru cei care lucrează în construcții și vor să
să li se retragă 20% taxe. Dacă nu vă înregistrați la această schemă, vi se vor trage 30% taxe. În acest moment, probabil că nu sunteți înregistrați, veți răspunde că nu sunteți dacă nu v-ați înregistrat pentru CIS și odată ce vă vine UTR number-ul, vă recomand să vă înregistrați pentru CIS. O să revin cu un videoclip pe acest subiect, așa că nu ezitați să vă abonați la acest canal de YouTube, apăsați butonul like și porniți notificările și astfel veți primi și voi o notificare de fiecare dată când postez un nou videoclip despre acest sistem din această țară. Bun. Și acum apar mai multe întrebări. Dacă ești un share fisherman, știi despre ce e vorba, nu știu despre acest job. Toți cei care vă sunt cunoscute și aveți anumite afaceri, atenție cum răspundeți. Cei mai mulți dintre noi răspundem cu nu la aceste întrebări. Cei care suntem oameni simpli și pur și simplu avem joburi simple în construcții sau lucrăm pentru altcineva ca self-employed, răspundem cu nu. O întrebare, dacă adresa de business este aceeași cu adresa de acasă. Cei mai mulți dintre noi folosim adresa de acasă ca adresă de business și dăm click pe yes la această întrebare. Și aici ne întreabă dacă vom face această muncă pentru o persoană sau o firmă. Probabil că o să lucrăm pentru mai multe persoane sau mai multe firme. O să răspundem cu nu la această întrebare, dar acum depinde de la caz la caz. Deci acestea ar fi răspunsurile. Vă recomand să traduceți voi aceste întrebări, nu o să mai intru în detalii, dar după cum am spus, celor mai mulți dintre noi ni se aplică aceste răspunsuri. Și dăm click pe butonul Next. Prin bifarea acestei căsuțe, confirm că informațiile pe care le-ai oferit sunt corecte. În caz contrar, s-ar putea să fii amendat și așa mai departe. Și hai să dăm click pe butonul Next. Iar pe această pagină îți spune ce trebuie să faci acum. Trebuie să dai click pe butonul Preview pentru a vedea formularul și ulterior, dacă verifici și toate informațiile sunt corecte și ești fericit, trimiți acest formular la adresa de aici. Nu te stresa că adresa o găsești și pe formularul pe care imediat urmează să îl vezi. Dacă dând click pe acest buton îți apare o eroare, îți recomand să reiei tot procesul, să intri din nou în sistem, închide toate paginile, începe din nou să completezi și fă acest lucru până sistemul o să îți arate formularul. Am încercat de foarte multe ori, în timp ce am filmat acest videoclip, din nou am încercat să trec înainte, îmi dădea eroare, iar am dat înapoi, acum dau click, încerc chiar să văd dacă îmi deschide formularul sau îmi dă din nou eroare. Hai să vedem ce se întâmplă. Și din fericire se pare că de această dată îmi apare formularul. Sunt câteva pagini, nu o să mai dau scroll în jos pentru că am introdus informațiile mele reale. După ce verificați voi și totul este ok, aveți aici butonul de print. Printați acest formular, verificați-l, da, asigurați-vă că fiecare răspuns este bifat cu da sau nu și că fiecare căsuță este completată, pentru că dacă nu sunteți atenți și dați click pe bulină, în momentul în care ajungeți la final s-ar putea să găsiți căsuțe goale pe care nu le-ați completat pentru că nu ați dat click, cum v-am explicat la începutul acestui videoclip. Verificați totul, iar pe pagina 4 și 5 găsiți căsuța pentru a semna. Semnați această căsuță la pagina 4. La pagina 5 introduceți numele vostru întreg. Numele așa cum apare pe documentul vostru de identitate. Și vă recomand să aveți un pașaport biometric. Data la care semnați acest formular și vă recomand ca în aceeași zi să îl și trimiteți la poștă. Deci, repet, verificați toate aceste informații dacă sunt corecte. Dacă totul este ok, printați acest formular, completați-l după cum am spus și mergeți la poștă pentru a-l trimite către HMRC. Costă o liră, 2, 3, 4 în funcție de tipul de livrare pe care voi îl alegeți. Cât timp durează până primiți UTR number-ul? Vă rog să accesați articolul de pe site și să vă informați prin ceea ce am scris acolo. Răspunsul este deja pe site și nu doar acest răspuns. Dacă intri pe site-ul meu în pagina principală, găsești lista
cu toate subiectele pe care le abordez în cadrul proiectului meu împotriva corupției. Nu trebuie decât să accesezi această listă și să începi să te informezi. Te rog să eviți să-mi trimiți mesaje private, deoarece în privat nu acționez decât în situații de urgență, da? Deci accesând această listă, dai click pe ceea ce te interesează și vei fi redirecționat către informația respectivă, da? Sistemul HMRC, informații despre pre-settle status, noul sistem după Brexit, NINO, UTR number, Universal Credit, părinți, alocații și maternitate, descoperă metode de țeapă ca să știi cum să te ferești în această țară și multe alte informații. Nu trebuie decât să accesezi această listă și să te informezi gratuit asupra acestui sistem. Cu acestea fiind spuse, eu îți mulțumesc pentru atenție, îți doresc mult succes în tot ceea ce faci și nu uita, succesul nu este ceva ce apare printr-o simplă urare, ci succesul este ceva ce apare în urma acțiunilor noastre din fiecare zi.